Emi, vreau să spun ceva, Moco. Știu că nu mă vezi, în fine, știu, de ecranul meu, dar cred că e mai bine, știi? Că sunt un fel de haz. Bun, vreau să spun ceva. Eu am citit mult. Acum, nu, lumina aici nu e prea bună. Față de afară, cum e zi, cum nu e zi, noapte sau sală, ce. Mi-am luat tot ce mi-a trebuit. Uite ce vreau să spun, tati. Deci, eu am citit, ți-am citit din cărți. Dar, dragul meu, numai atâta nu ajunge. Adică, să citesc eu și să citești tu. Asta este bine, dar știi care e treaba? Eu citesc cu voce tare, dar de fapt lectura adevărată. Lectura adevărată, și asta e problema mea. Am o carte foarte bună aici. Am Biblia pe care știu Iisus de Filipian, asta mi-a recomandat-o Ștefan. Am ceva carte veche de rugăciuni. Asta a existat dacă mama a avut-o în casă. De pe vremea 94. La Arad. Da. Bun. Călăuza legumicultorului de Mei Dumitrescu, Mei Mihalache, Mei Chirăcescu. Asta e o carte, uite, o vânătă, o ceapă, una de gras, păstăi, morcov, roșie, toate verzi. E o carte din anul. Asta e o carte de la Tanti Vetuța. Da. Editura Agrosilvică București, anul. Nu, da, dar oricum e o carte mai veche. Și mama, după Revoluție, deci mama efectiv a învățat agricultură de la Tanti Vetuța. Familia aia este o familie colosală. Am povestit despre ei. Dacă vrei să alte lucruri, vei vedea despre ei. Cine sunt, nu mai spun acum. Asta nu știu ce 767. Bun. Ce vreau să spun? E că cei ce am colegi de teste literare, clasa 4. Ioan Alexandru Bătescu Voinești, Alexandru Vlahuță, Ion Creangă, Vesel Hogaș, Dimitri Ventinianu, George Corbuc, Ioan Slavici, G.D.M. Teodorescu, Gheorghe Alexandrescu, Ilie Caragiale, Mihai Eminescu, Ștefan Bogdanioță, Vasile Scandici. Și pe copertă e puiul, Vânătorul cu patru clipi. Bun. Și atunci, ce vreau să spun? Deci, când ești la școală, la primară, citești. Când trecem pe clasa 5-a, deja introspecție. Eu îți dau un exemplu, pe clasa, în vacanța, pe a 4-a, pe a 5-a, dacă îmi trebuie bine, am citit în vacanța aia, deci efectiv, atunci am început viața nocturnă. Fratele meu plecase la facultate, că nu dormea cu noi în cameră, cu mine și cu mama. El dormea pe un pat așa, știi, gust, mai trăgea, mai. Și era oricum mai lung decât patul, mai înalt. El are 1,93 sau 1,96. Acum nu știu dacă mai am 1,6, că mă bătut și de aia, da? În fine. Și mă, dormeam cu maică-mea în cameră, în pat, de fapt. Și nu, ne culcam și eu jucam un fel de rol. Eu, de fapt, știam ce vreau să fac. Nu. Ea dormea, sau se făcea că dormea, că îi convenea treaba asta. Și mă ridicam din pat, mă puneam în spatele, la capul ei, în spate, în brioza, la curea birou. Și deschideam ziuvenul. Am citit. Nu știu dacă toate atunci, dar bine, unele le-am citit mai dinainte, de pe clasa 3-a sau așa. Știu că unul am cumpărat eu, următoarea călătorie am citit Barsac.
E foarte fain. Și-s fain, le-aș citi și acum. Multe lucruri de citit. Rilke, Shelley, viața lui Shelley. Și mai ziceam, știi, oamenii au nevoie de Biblie. De-aia fițele mari la eroi, la comunist sau la socialist sau la cine o fi. E nevoie de oameni. Și s-ar putea chiar să fie unii oameni, mă refer să fie și cântăreți. Uite, Coma White să fie un sau. Am nevoie de tine, Doamne, am nevoie de creația ta, nu? De doctor, de atâta. Deci e ceva valid, nu ceva rău neapărat. Bun. Și vreau să zic ceva. Și luam cartea și o citeam. Pe noapte. Una pe noapte. În același timp, cărțile astea de Jules Verne, noi n-am avut în casă decât aia, Castelul din Carpați și Întâmplările Obișnuite. Era o serie de, nu știu, 40 sau cât erau. Am citit 45, că după Revoluție a apărut și alte traduceri, 5 după Revoluție. Lupta pentru milioane și nu știu ce. Pardon. Și, nu știu, citeam, nu știu până la ce oră, până la 3, deci eu, hai să zicem că noi ne culcam la 9 sau la 10. Așteptam să doarmă, mă duceam la birou acolo, chiar la capul ei, era spatele meu, era la geam, știi, la fereastră. Și atunci era la fereastră birou și acolo era birou la care în anii 80 învăța Rafael și se uita în oglindă ca Cărțărescu, cum avea să scrie după aia. Bă, și ce ați spun? Și citeam, frate, și pe la ora 3, cartea era gata, 200 de pagini. Deci, am făcut atunci, și era o bucurie, deci era ceva, nu-ți imaginezi. Deci am făcut atunci o ceva ce n-am făcut nici când am fost în liceu. În liceu am citit cartea, mai spus, Buvard pe Cușe de Flaubert, într-o zi. Cum a făcut Radu Petrescu cu Costache Loreanu, când a circuit București într-o zi și a notat tot ce a văzut. Adică cât a putut. După aceea, când nu mai a putut, a luat travaiul. Deci, cum să spun, am citit Buvard și Pécuchet, am început, era vacanță, nu știu pe ce clasă eram, pe 10, și poate într-o vacanță de primă, nu știu. Am început la 8 dimineața, la 8, am zis, la 8 și 16, cam așa, m-am apucat, am zis, nu, hai, gata, maraton, știi? Și cartea a fost gata la ora 9:30, spre 10, așa. Sau, cam așa. Terminată. Tot ce a fost acolo, 200 de pagini câte era, de romanul de Flaubert. Oricum, asta, dar în schimb, un roman de Jules Verne, când eram mult mai mic, eu am fost dat de la 6 ani jumătate la școală, nu de la 7 ani. Deci eu am făcut, eu pe clasa 5-a am fost în anul, deci în 88-89 am fost pe a 1-a, în 89-90 pe a 2-a am fost ultimul pionier, ne-am făcut pionier la unitatea militară, pe acolo cum trece SPIV, dacă mi se permite să spun, mai așa, și după aia 90-91 a 3-a, 91-92 a 4-a, 92-93 a 5-a. În 92-93 aveam 10-11 ani. Din octubrie. Bine. Și eu socotesc și anul din burta mamei. Deci aveam... Nu, încă un. Și atunci ce vreau să spun? Că... Deci, să zicem că mama dormea pe la 10. Stăteam în pat. Nu, ea dormea, e bine, ea și muncea mult. Și... Nu, ea era profesoară de română, se bucura că zice. Eu să zic că era foarte interesant, pentru că un roman de Jules Verne, sau volumele alea, că dacă era romanul, le puneau două romane într-unul, o carte de aia mare, cartea era destul de mare. Textul era cam cât Buvard și Pécuchet. Și eu citeam cartea aia, hai să zicem, începeam să citesc pe la 10 și la ora 3 cartea era gata. Deci eu citeam 200 de pagini, de-aia de la colecția Jules Verne și de la bibliotecă
și lua, o duceam după aia înapoi și luam alta. Mi le alegeam. Cel mai mult mi-a plăcut Hector Sevadac și Prichindel. Și e fain și... Aia o avem și în casă. Castelul din Carpaton. Deci de la 10 la 3 citeam toată cartea în 5 ore. Deci dacă socotim pe Buvar și pe Cușe în liceu, ăla mi-a luat de la 8 până la 9, mi-a luat cât? Mi-a luat 13 ore. Cu deștepția care se întâlnesc în sunde și pe aia să facă tot felul de proiecte. Dar să scrie tragedii, să facă nu știu ceva zaconii, să rescrie istoria lumii, să facă nu știu cum, să facă așa, să facă așa. Era tot felul de proiecte în fiecare zi. Pe aia le lăsau și se apucau de altele. Nu. Mai degrabă, mai bine aș fi citit Ispitirea Sfântului Antonie. Aia nu l-aș ții până azi, dar știu că aia e cartea supremă. Nu am avut posibilități. Și eram cu englezii cu ăștia. Deci ce spun? Deci, să citești, să-l topești așa pe Jules Verne, unul pe noapte. Deci cam așa, dacă a fost ceva, ce două, nu, dar cam astea au fost cam toate. Deci toate le-am citit una pe noapte. Și știu că Hector Sevadac, îl luam de la bibliotecă. Mă duceam și mă culcam pe la 3, cred că mă culcam. Și mă trezeam pe la 1 și mai prindeam așa. Și după aia, efectiv, luam cartea de jurnal, mă duceam la bibliotecă, bibliotecara știa. Tot orașul știa. Dar nu zicea nimeni nimic. Și luam alta. Bine, eu eram un copil inconștient, dar vreau să zic. Și odată am pățit-o. Dar nu am ce să plătești cu mama. Chiar și cu tata. Dar ce vreau să spun? E că, bă, frate, am avut niște pere. Cred că tata a intenționat în făcut asta. Știu ce face. Niște pere, știi, de la moi, așa, știi. Care se mănâncă bine. Băi, trebuie să stau aici și citesc. Că eu n-aveam treabă, citeam permanent. Citeam carte. Și asta încerc să fac să-mi spun. Și zic, bă, mă duc în bucătărie. Iau pere cu farfurie, așa. Nu erau mici. Dar bun, de la bun. Perele pot să fie mai bune ca mai rele. Ce știm noi aici, așa. Sau nucile, o să zic, decât altă, decât mango, și mai stăm. Și atunci ce vreau să spun? Zic eu, nu prea știu prea bine ce e mango până la urmă. Știu ce e avocado. Nu o să zic altceva. E că, bă, am luat, mama dormea, ea nu realiza că veioza e pornită, iară, știi? Sau nu, că simt becul și-a oprit. Și bă, mă pun eu să mănânc. Aveau spălate, nu era apă. Eu citeam. Și mâncând, mă mănec cu pară de încep să tușesc. Și maică mea s-o trezit și a început să bodogă, să mă bodogăre. Că nu te-ai colocat, că nu știu ce, că nu știu. Și cred că acum ea a zis intenția că asta făcea și ea. Ea cred că citea Tolstoi. Ea mi-a zis că i-au citit. Dar am aici cărțile că le-ai citit tu de pe Tolstoi de la mine. Eu le-am cumpărat. Le-ai citit într-o săptămână. Cumpări și pace. Hai. În vacanță. Nu. Dar pocăințele grăbite, pocăințe moarte, nu? Pentru ce vreau să zic? E că și mama făcea probabil chestia asta. Și vreau să mai zic un lucru. Noi doream același pat, aveam un televizor, tata avea televizor în camera lui, deci era vremea televizor. Și dădea la Midnight Caller. Și mi-a plăcea foarte mult chestia aia. Și mă, hai să ne culcăm ce, nu știu ce. Cum e? Nu ne-am uitat la Midnight Caller. După aia, stăteam serialul Midnight Caller și a dat Perla Nera, fata aia greică, care facea arte.
Efectiv, mama, deci se culca, asta a fost bine după aia, deci Juven era citit deja. Și trecusem la, pe clasa 5 aveam să citesc Mizerabili. Tot. Dar vreau să zic că Rafael a zis să citesc Gavroș și Cozet, că erau așa niște, știi? Sau din acum și eu m-am apucat să citesc tot, tot cărțiul, dar o citi foarte ușor și iarăși ca lume. Deci ca să poți citi o carte, trebuie să aibă Dumnezeu. Și nu doar că se citește. Ce asta încerc să spun? Cititul de categoria grea. Nu așa bagă pe mine. Și atunci ce vreau să spun? O să-ți recomand o singură... Îți dau o trimitere de lectură. Dacă vrei să o urmezi, vrei, dacă vrei, nu. Nu, poți să-ți o cumperi, poți să mergi la bibliotecă, poți să cauți, poți să-ți citești pe internet, dacă de plac, tiaba mea. Să zic care e ideea. Am citit de mult și... Dar nu zic acum, ca să nu stic suspansul, nu? Bun. Deci ce vreau să zic, frate? E că... Zice mama, băi, e mă culc. Tu stai treaz și când începe perlanera să mă trezești să mă uiți. După aia te culci. Aha, mă, că ăla era pe la 11 mine. Deci când vroiam eu să mă uit la ăla... Cole, sau cum îl chema... Harry Cole, nu știu. Good night, American Ruger. Nu mai lăsa așa acum, pentru că nu știu ce, că nu știu cum. Trebuie să dorim. Și acum nu mai trebuie să dorim. Da, nu, stăteam la televizor sau așa și după aia trezea. Hai, mamă, că e perla neră, că nu știu ce. Cu fata aia, cu perele, nu știu. Bun. Și mama mi-a zis că ea, când a fost fată, a păruse deja Tolstoi, cartea rusă, știi? Că ea a fost despre 47, exact. Și atunci aș vrea să zic că ea mi-a zis că ea a citit numai pacea. Că secvențele sunt pace, război, pacea, război, tot. Și mi-a citit numai pacea. Dar mama mea a fost proletară până pe clasa 7, până la 13 ani. Așa? Da. Că după aia a zis, da, dar uite că mama mea mănâncă cartofi și tatăl meu mănâncă păsări. E absurd. Și atunci a s-o cam lămurit și ea. Când m-a făcut pe mine, era lămurită bine. Iar tata niciodată nu a fost comunist. Degeaba arăți carnet sau ceva, că nu asta contează. Ca să nu zic și altceva. Și știu că eu mă uitam la Ceaușescu pe hol și ascultau Europa Liberă. A stat la cameră cu, acolo cu peretele interior. La cameră și mi-a venit, haideți la Ceaușescu, nu știu ce, nu știu cum era acolo, idolatrie, de nu-ți imaginezi, mai ceva ca aici. Și s-a dus, du-te și uite-te că noi am văzut. Era mic, mă, era mică, 3-4 ani. Și după aia am apucat să mă rog, la 5 ani m-am lămurit singur. Am zis că eu sunt polițaie, polițist, numai că eu nu sunt milițian, că ăștia sunt atei. De fapt, ca să zic într-un cuvânt, îi dăm cu filozofie, dăm cu filozofie. Și dacă ești filozof, asta faci. Dar viața nu e numai filozofie. Eu pot să spun că m-o salva biserica ea și iar asta, lectura să știi că e o profesie și o boală și un viciu, ceva. Nu? Mai bine faci baclavale și le dai pe gratis, dar dacă îți place să citești, nu te interesează pe baclavale. Nu să le mănânci, eu spun, n-am mâncat, eu am citit. Și de asta chiar intenționez să reformez viața, dar acum eu am belele cu medicamente, știi, și dacă mi se duc mațele, mă duc ca Head, ca fata aia, Urur, cum o chema fata? Heather, din Poltergeist, sărcuța. Deci ce vreau să spun? E că, ca să încheiem, ține și toate astea și vreau să spun bossul. Eu, de plăcere, poate mai citesc ceva. Dar, pentru mine, acum deja vreau să mai... Deci, acum am ieșit din tramvai și intrăm în personal. După aia o să mergem în accelerat și după aia o să mergem în rapid. După aia mergem în Săgeata Albastră. După aia mergem în TGV. După aia mai vedem unde mergem.
Înțelegi? Deci, este o carte, întâmplător, asta este o antologie de la BPT, Biblioteca mea pentru toți, cu Liviu Rebreanu, deci o carte de Liviu Rebreanu, povestiri. Titlul ei este Golani, titlul ei, n-am citit-o pe asta, e o altă răstrie, mă. El pe copertă, cu fața de neamț, interesant titlul ăsta. Un citat de Liviu Rebreanu, nu mai citim acum, că se este prea mic, carte mai mică. Cea mai mare ca o carte de rugăciune. No, un BPT. Și eu vreau să-ți recomand o povestire. Nu știu dacă ai citit-o, dacă n-ai citit-o. Și ne-a prins bine aici în chip. Deci, nu lumină cum ar trebui. No, 1, 2, 3, 4, 5. A cincea povestire, la pagina 4... Proștii lui Rebreanu. Noi asta am avut o vorbă în familie, tatăl meu a avut și până la urmă am citit și eu Proștii lui Rebreanu. Și e vorba despre doi țărani, tată și fiu, tată mai bătân, tată, copil, fiu mai copil, pleacă de dimineață de acasă din sat, se duc la gară, nu știu unde era gara. Asta bine. Poate înainte și de, înainte de primul rând unde a fost scris, nu știu exact. Da. Proștii lui Rebreanu, studiază, ce e genial. Nu, să-ți povestesc, nu? Cuvintele mele. Nu trebuie să-ți citesc acum sura. Deci, tipii ăștia se duc și ajung acolo, la gară. Cu noaptea în cap. Nu. Era vreme așa cum e acum, cu căldură, mai așa, mai așa. Și ei se așează nu pe bănci, ci lângă bănci, pe jos. În opinci, ce ori fi fost ei, nu știu. Copil și tată. Și vine o bătrână. E, maică, plecat, nu, nu. Bun, ăștia mai zic ceva cuvinte și pe aia zice că încep să ignească, cum fac țăranii că nu mai știu ce să spun. Erau ei trei acolo. Bă, dintr-o un fel de anexă mic, așa, de ceva, construcție, iese un om de gară. Ce, că vine la să uită dispecitor la ei. Și povestirea este scurtă și mai sălbatică ca una de Borges. Ei bine, și ce se întâmplă? Cumpără biletele. Și nu, eu până acum nu cred că am înțeles până la urmă. Cumva răutatea omenească, prostia omenească. Deci eu să spun că de ce ei sunt acolo, vine trenul și conductorul le închide ușa în nas. Și ăsta le spune că la carte cele spune că proști. Și conductorul, de ce și bătrânul încearcă să deschidă altă ușă și trenul pleacă și rămân în gară. Și așa se termină povestirea. Deci, nu știu bătrâna ce face, dar moșul, deci omul cu băiatul, care probabil te-a dus la o școală sau ceva, rămân în sat. Deși ei au plătit biletele și nu era, deci bine, cartea asta a fost tipărită de, nu știu ce tipografie din VSR, dar textul este antebelic chiar. Presupun, sau cel puțin interbelic. Cred că e antebelic. Că el a prins fratele lui, tu știi că a fost primul război mondial, fratele lui a fost apostol bolog. Emil Rebreanu. A murit, a fost executat. Cu ce caz să fugă la româncă, nu știu. Nu mai am istoria anecdotică a literaturii române și plâng după ea, că acum nu, acolo scrie tot felul de lucruri.
No și asta este. Proștilul legal. Tovarășul Emi, frate Emi, poți să o citești? Nu poți să nu o citești. De tine depinde. Eu ți-am spus, Liviu Rebreanu, proști. O povestire are câteva pagini. Dar îți va da o învățătură de viață. Mai ceva dacă ai încercat să începi Tom Sawyer, să bagi în casă o pisică trăgând-o de coadă.